Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi mă uit la previziunile pentru acest weekend, să vedem cu ce ne surprinde energia. Acest clip va ajunge, din păcate, un pic mai târziu la voi, din vari motive. Am fost ocupată cu ceva de ultim moment, așa, pe lângă faptul că sistemul și toate sistemele funcționează un pic mai dificil în această perioadă și este lesne de înțeles pentru că îl avem pe Mercur în perioada de retrogradare. În tot cazul, vă rog tare mult de ei să luați lucrurile cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate, pentru că sunteți minunați, pentru că reveniți aici de fiecare dată și îmi sunteți alături, iar dacă te afli pentru prima dată aici și consideri că aceste mesaje îți aduc informații bune și te ajută într-o oarecare măsură în tot ce ai tu de făcut în viața ta, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Vibrația acestui weekend este aceea a numerelor 17 și 18. 17 este steaua, este clarviziunea, este drumul pe care tu poți merge cu mai multă claritate, cu mai multă înțelepciune, cu ușurință. Oricât de departe de tine ți-ar părea obiectivul pe care ți l-ai propus, acea încredere că reușești trebuie să te însoțească. Iar 18 este luna, este subconștientul. Sunt informațiile care sunt înmagazinate în mintea ta, dar acolo într-un loc unde poate nu ai acces în fiecare moment și să știi că subconștientul nouă ne guvernează viața. De ce? Pentru că în permanență noi, pentru a ajunge la un potențial viitor, luăm în calcul trecutul și experiențele de acolo. Așa se face că ne retrăim durerea și așa se face că nu avem această capacitate de a ne schimba viețile. Cum poate face omul pentru a-și desluși viața, pentru a-și desăvârși viața? Trebuie să se concentreze pe momentul prezent, să înțeleagă, să contempleze la viața sa și la tot ceea ce se petrece în ea și să aibă capacitatea să lase deoparte trecutul, să-l accepte, să-l înțeleagă, să ierte și așa mai departe, pentru a putea schimba dinamica la nivel energetic și vibrațional al potențialului viitor pe care și-l dorește. Din punct de vedere astrologic, avem tensiune, dar o tensiune care ne ajută să scăpăm de munca sisifică. Există aspecte tensionate când vine vorba despre implicarea conjuncției Marte și Jupiter în quadratură cu Saturn și în quadratură cu planeta Venus. Venus și Saturn se află deopotrivă în opoziție la nivel de energie, una cu cealaltă. Este o tensiune care se revarsă asupra noastră, dar aici vorbim despre tandemul arhetipal în care s-au tot regăsit Jupiter și Saturn încă din anul 2020 încoace. Atunci a avut loc în decembrie marea conjuncție dintre Saturn și Jupiter, iar această conjuncție în esență are rolul de a ne aduce nouă o lume mai bună, o nouă lume, dar nu înainte de a destructura, nu înainte de a schimba ceea ce este vechi, ceea ce nu mai funcționează, lucrurile care au expirat sau ce este perimat în viața noastră. De asemenea, tot pe parcursul acestui weekend vom avea conjuncție între Mercur în Leu, în perioada de retrogradare, și Soare, acest aspect care se formează se numește cazimi, în quadratură cu Uranus din Taur. Acest aspect cazimi și el deschide un nou ciclu, când vine vorba despre resurse, când vine vorba despre modalitatea în care noi trăim, despre zona noastră de confort, cum facem banii, pe ce punem noi preț, pe valoare, pe stimă, dar și pe iubire, pe ce iubim sau cum iubim. Și aici voi face o comparație foarte specifică cu mitul lui Sisif, care a fost pedepsit de Zeus pentru că a încercat prin șiretenie să dobândească nemurirea. Nemurirea înseamnă conștiința cristică, capacitatea omului de a învinge moartea, adică de a ajunge acolo unde omenirea se afla înainte de căderea în conștiință. Astfel că nu putem să o luăm pe calea cea scurtă sau pe cărări, nu putem trișa. Asta fac pentru noi aceste aspecte, ne arată cum și unde și în ce fel trebuie să ne maturizăm, să depunem un efort, să înțelegem
Saturn în pești înseamnă înțelege. Înțelege și maturizează-te, înțelege și desprinde-te, înțelege și eliberează atașamentele, structura veche, tot ceea ce ai învățat până acum, modalitatea în care te-a format societatea, programele pe care tu le ai vechi. Ce înseamnă un program? Credința ta. Cred că trebuie să cresc, să mănânc bine, să mă fac mare, să-mi iau un serviciu, etc., etc., etc. Aspectele de acum ne spun, viața nu trebuie să fie grea, viața nu trebuie să însemne suferință, nu trebuie să fim nici avari, nici exagerați, nici atașați, nici obsedați de nimic. Trebuie să trăim în armonie, așa cum o fac animalele, pentru că ele nu plătesc bilete de avion, ele nu se gândesc ce vor mânca mâine, animalele trăiesc în simpla lor prezență. Este vorba despre expresia sinelui și despre această luptă continuă cu absurdul, așa cum a studiat și Albert Camus și cum a scris despre Sisif și mitul său. Aspectul dintre Mercur și Soare se va petrece la 26 de grade. Aici se va declanșa ceva ce ține de arhetipul leului. Iubire, romanță, copii, proiecte, creativitate, curaj, determinare, voință, dar și speculă, riscuri, opulență, lucruri unde vrei să bravezi. Eu nu spun că voi bravați, eu spun ce înseamnă arhetipul leului în sine. Și atunci trebuie să găsești voința sufletului tău, dar în armonie cu tot ceea ce este și cu tot ceea ce există. Iar în cartea lui Richard Rudd, pe numărul 26, pentru că nimic nu este întâmplător, găsim atribute precum invizibilitate, șiretenie sau mândrie. Și iată cum se leagă cu mitul lui Sisif, care a încercat pe calea scurtă, prin șiretenie sau prin șiretlicuri, să păcălească zeii pentru a atinge nemurirea, respectiv conștiința cristică. Noi pentru a ne desăvârși, noi pentru a crea o lume mai bună, noi pentru a fi toți în armonie unul cu celălalt, dar și cu tot ceea ce există, trebuie să depunem un efort și să fim foarte buni la suflet pe de-o parte, dar și înțelepți. Despre asta este vorba, iar ceea ce urmează să vedem în previziunea de astăzi scoate la suprafață o parte dintre acele blocaje, o parte dintre acele lucruri, poate-s mici, poate-s mărunte, care ne împiedică să atingem ceea ce ne dorim. Astfel că vă doresc să vă bucurați de acest weekend, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să vedem ce ne spune energia și în cărțile de tarot, dar și în talismane, cum vedem de fiecare dată. Avem două seturi de cărți, le-am ales așa pentru că ambele au aceste simboluri solare. Grupul cu numărul 1 și grupul cu numărul 2. Vă alegeți voi în funcție de cum simțiți, de numărul cu care rezonați. Ce ne spune energia pentru weekend? 5 de spade, Înaltul preot, 5-5, roata destinului și judecata. Vedeți că avem multiplu. Avem 5-5 care fac 10, 10 plus 10, 20. Foarte interesant, foarte, foarte interesant. Șansa și norocul să devii înțelept, să vezi problema diferită astăzi, să îți înțelegi durerea și să treci peste ea. Este o șansă unică, pentru că nu ne mai întâlnim cu această conjunctură astrală care, uite că ne poate face bine. Lecția lui Saturn este pământul stabil, stabilitate. Din perspectiva relațiilor aici avem niște lucruri care nu-ți convin, fie legate de căsnicia ta, fie legate de responsabilitatea sau nivelul de maturitate al cuiva cu care tu poate ai acum contact. Ești într-o relație, vrei să intri într-o relație sau de care te-ai despărțit. Poate au fost bârfe, poate a fost compromis, poate au fost certuri, discuții aprinse, dar care au lăsat urme adânci. Important este ca din acest moment prezent, în funcție de experiențele din trecut pe care le înțelegi, le ierți și treci peste, să proiectezi un alt viitor. Dacă tu trăiești în trecut, îți vei recrea modul acela de supraviețuire sau durerea și în viitor vei proiecta durere, nu vei schimba nimic. Roata destinului îți spune să cugeți pe parcursul acestor zile limpede, să cugeți înțelept, să te oprești din ceea ce faci și să vezi ce anume te-a supărat, să aplici iertare acolo unde este cazul și să îți dai spațiu să te iubești, să te înțelegi și să accepti o situație. Poate fi o revenire,
dar aici este o revenire sau este o stare a cuiva când vine vorba despre reluarea comunicării, în primul rând, pentru că stăm sub acest aspect puternic al comunicării, îl avem pe Mercur implicat în acest weekend foarte activ. Poate cineva te-a surprins, poate cineva ți-a făcut ceva rău sau ți-a stricat starea de confort, poate te-a îndoit de sentimentele cuiva. În tot cazul, pe parcursul acestui weekend poți reveni asupra unor situații sau poți ajunge la o concluzie finală în legătură cu ceva ce te doare foarte tare, cu aceste gânduri care nu-ți dau pace. 5 de spade este mintea omului care se ceartă cu sine, fuga de responsabilitate. Poți rezolva o situație care ți s-a părut absurdă, de neimaginat, de nerezolvat și poate veni ca un șoc, ca o surpriză pentru tine. Pe calea aceasta a aerului, în mediul online, cineva care este la depărtare sau fizic, la ușă, concret. Dacă ești persoană singură, ești singură acum sau singură acum pentru că ai un atașament foarte puternic de o credință de-a ta. Fie dogma religioasă, fie o fostă relație, fie o învățătură care ți-a fost transmisă, dar toate aceste lucruri nu sunt de la tine venite, sunt preluate, nu sunt ale tale. Și ai ocazia acum să judeci cu minte limpede și să vezi exact de ce ești singur, ce se întâmplă în jurul tău, pentru că o convingere de-a ta îți blochează șansa. Schimbă stiparul gândurilor. Nu te mai gândi la trecut și la modul în care ai supraviețuit. Gândește-te la ce poți face astăzi să-l schimbi pe mâine. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, există certuri care țin poate de structura relației voastre, de dinamica voastră interpersonală, de nivelul vostru de responsabilitate și sau poate de o călătorie, de un drum pe care poate îl faci sau poate ține de părinți, de o autoritate. Fie vorbim despre o autoritate când vine vorba despre societate, fie vorbim despre o persoană foarte autoritară, un cap de familie sau o persoană care are multă influență în familia ta. Și poți să te eliberezi de aceste condiționări. Pe de altă parte, aici există o remediere, există o ameliorare, există potențialul să ai o sclipire de geniu acum și să-ți înțelegi partenerul de viață cu care te tot cerți, să-ți schimbi părerea despre el. Pentru că tu proiectezi așa cum gândești acum prin sinea ta relația. Partenerul tău de viață poate o vede diferit, noi suntem toți unici. Iar dacă ești în această perioadă de separare, v-ați separat din cauza convingerilor diferite. Și există o șansă de remediere pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi, șansa să încheiați această stare de suspans, de stres, de tristețe sau de forfotă mentală, de anxietate. Practic, energia îți spune astăzi că într-o 100 de ani de acum încolo, lucrurile pentru care te frămânți tu acum nu vor mai conta pentru nimeni, ba poate vor fi chiar uitate sau foarte rar pomenite. Cu această informație în minte, ce faci tu acum cu viața ta? Te mai frămânți sau începi să trăiești frumos, să te bucuri de viață, să strălucești? La nivel de plan profesional, vrei să faci o schimbare și să știi că există o șansă, chiar dacă tu, uite, ți-ai pierdut încrederea sau te-ai stresat foarte mult că n-ai știut în ce direcție să faci următorul pas, îți va sclipi, îți vine o idee, se întâmplă ceva în jurul tău în curând și vei vedea că astrele îți surâd, norocul îți surâde și ai o șansă, ai această ocazie foarte norocoasă să faci schimbarea pe care ți-o dorești. În plan medical, atenție la sistemul nervos, la anxietate, stări de depresie, la vasele de sânge, la tot ce ține de tensiune arterială, la tot ce ține de sistemul endocrin, de gât, la tot ce ține de ficat, la tot ce ține de picioare, dar și de colon. Uite, avem 6 de cupe. Cavalerul de spade
Și din nou 5 de spade. Mitul lui Sisif. Ai ocazia să rezolvi această apăsare. Și aici vorbesc concret. Vorbesc despre acel aha. Pot să las acestei situații loc să mă frământe zilnic sau pot să o închei. Pot să-mi schimb părerea și modul în care gândesc. Dacă sunteți singuri, există aici o posibilitate ca cineva din viața voastră anterioară, din tinerețe, din copilărie, să revină în viața voastră, să vă întâlniți cu un om cu care ați lucrat cândva, pe care l-ați cunoscut cândva, sau să întâlniți un om care, din întâmplare, a fost în același timp în care și voi erați acolo pe la vreo petrecere, sau să fie printr-un cerc de prieteni comun. Pentru cei care sunteți în relații deja, iertare, înțelegere, spirit de echipă, sau pentru unii dintre voi este o hotărâre irevocabilă să vă separați. Poate fi și acest lucru, pentru că nu ne mai înțelegem. Nu vă mai înțelegeți, dar cumva faceți un compromis și continuați să fiți în același loc. În acest weekend s-ar putea ca unul dintre voi să se gândească să plece sau să ia taurul de coarne, să încheie această provocare, această stare de tensiune pe care o aveți și să spună stop, până aici. Mai poate fi vorba despre o discuție. Vreau să discut cu cineva, vreau să mă împac cu cineva, dar aici potențialul este mai mult de ceartă. Pentru că există în tine acest conflict mental, există o interferență între ceea ce simți și ceea ce gândești. Exprimă-ți tu sentimentele, nu cum te face cel de lângă tine să te simți. El nu te face, el face ceva și alegerea cum te simți este a ta. O revenire a cuiva din trecut, un mesaj care te surprinde, dar care s-ar putea să te și stârnească, să nu-ți stârnească gânduri neapărat bune sau aplanarea unui conflict, inclusiv când vine vorba despre copii, inclusiv când vine vorba despre oamenii pe care îi ai în preajmă zilnic, în comunitate, vecini, neam, familie extinsă. Medical vorbind, trebuie să fii atent. Ori de câte ori se întâmplă ceva în viața ta, apare și un anume simptom. Atenție la niște lucruri pentru că îți poți da seama. Este o frică aici care generează acest context foarte tensionat și ți se spune maturizează-te. Te lupți cu morile de vânt. Lupți cu morile de vânt, cu nimic concret. Și atunci de-aia nu obții un alt desnodământ în acest moment. Financiar vorbind. Cumva există un tipar repetitiv pe care îl faceți, care trebuie reevaluat. Un obicei pe care îl aveți de fiecare dată, care trebuie reevaluat. Pentru a avea mai multă siguranță la nivel financiar. Poate fi un șef sau pe care acum puteți să-l înfruntați, pentru că aveți argumente lucide, concrete și aveți dreptate. Este o zi interesantă, să știți, o zi care ne face oameni mari. Chiar dacă vorbesc energetic așa. Uite, din nou avem șansa. Și l-avem pe Jupiter aici. Și nu-l avem pe Saturn aici, l-avem doar pe Jupiter. Pentru că Saturn în acest moment stă în semnul lui Jupiter. Peștii sunt guvernați tradițional de Jupiter, iar Saturn este acolo în pești și îl împunge pe Jupiter, doar că Jupiter are câștig de cauză. Nu prin a bate din picior, nu prin a fi irresponsabil, nu prin a fi grăbit, rezolvi ceva astăzi, prin structură. Noroc, șansă. Aici avem regretele cuiva pentru un anume comportament. Există aplanare de conflicte. O persoană te regretă foarte mult sau regretă cum s-a purtat cu tine sau poate tu regreți ceva anume dintr-un anume moment din viața ta. Acel regret poate ieși astăzi la suprafață, se poate recrea o situație pentru ca situația respectivă să fie îndreptată de oamenii care au generat acea tensiune. Și bani, timp, stimă de sine, poți recupera niște bunuri, poți încasa niște bani, ai o șansă bună, îți merge bine, Jupiter te ajută să treci peste niște provocări, să îți câștigi traiul, să fii mai abundent. Și uite, are legătură cu casa ta, cu neamul tău. Și aici este o lebădă. Iubire. Să știi că poți avea parte și de iubire și de viață bună în această viață. Dar este lupta cu absurdul.
aducem în fiecare zi în viața noastră trecutul și intrăm în acel mod de supraviețuire în care ne retrăim durerile fără să ne dăm seama. Poate fi vorba și de o moștenire aici. Ia uite, și tu și această persoană sunteți pe aceeași lungime de undă astăzi. Vă regretați reciproc. Ori ai tu acest regret al unei pierderi și te simți trist, necăjit, doar că va exista ceva care te poate scoate din această stare de durere. Fie este vorba despre alinierea aceasta cosmică, despre acest timp divin în care tu și cineva anume puteți sta față în față, maturi, și puteți discuta despre lucrurile care s-au întâmplat între voi doi, fie că v-ați despărțit, fie că sunteți căsătoriți sau într-o relație de cuplu, și prin această neimplicare emoțională egotică, ci mai degrabă prin rațiune, astăzi rezolvați niște lucruri și vă bucurați. Și uite, așa atrageți prosperitatea în viața voastră, abundența când vine vorba despre iubire și starea de bine. Ceva mic a devenit ceva mare și ceva mare se multiplică. Schimbați ceva mic. Se poate multiplica. Tristețea sau bucuria, alegerea va aparține. Deveniți conștienți de voi înșivă și să știți că sunteți puternici. Talismanele. Uite, înțelege ce te motivează, înțelege ce te ține într-un loc, înțelege ce te determină să te mai gândești la, înțelege ce te determină să crezi că nu ești capabil. Care este motivația? Sau cineva își schimbă motivația sau își înțelege comportamentul în ceea ce te privește. Aici este o ascensiune, este un număr 33, este capacitatea, coloana vertebrală, să îți asumi ceva. Ai coloană vertebrală sau ți se spune să ai coloană vertebrală. Medical vorbind, atenție la aceste lucruri. O discuție, un parteneriat, la locul de muncă, între colegi, în afacere, un parteneriat. Cineva ți stă alături sau trebuie să rediscutați termenii și condițiile. Ești binecuvântat să pleci de unde ești către ceva mai bun sau să obții ceva mai bun de atât. Soarele, da, o confirmare acolo că dacă schimbi punctul de vedere, situația se îmbunătățește. Și vezi, nu ai nevoie de ochelari de soare astăzi. Poți să-i dai jos, vezi situația clar, 17 și 18, steaua și luna. Ieși din tenebrele trecutului, ieși în lumină, se face zi. Mai încearcă odată că nu este totul pierdut și să ai o conversație și să faci ceva anume și să discuți cu o persoană. Dacă persoana respectivă spune nu, de acolo îți întorci pasul, știi vorba, unde nu se aude râsul, nu ți opri pasul. Aici avem fix steaua. Direcția pe care tu mergi se schimbă sau primești confirmarea că este bine ceea ce faci. Doar că pentru a obține ceea ce îți dorești trebuie să uzi. Rodul muncii tale va înflori, vei avea ceea ce îți dorești la un moment dat, dar trebuie să schimbi ceva în procedura de lucru. Prosperitate, noroc. Noroc, de acum și până în perioada sărbătorilor. Mă tot bâlbâi, este Mercur în perioada de retrogradare, să știți că nu am ce face. Ne zăpăcește așa puțin pe toți, pe lângă faptul că abia mi se încarcă clipurile pe YouTube. Ce este al tău este pus deoparte. Cumva cineva se înduplecă, o situație devine mai maleabilă sau renunță la rigiditate. Și când spun asta, spun de fapt, dacă tu vezi că nu reușești ceva anume, trebuie să schimbi ceva, nu ai cum în aceeași manieră sau în același mod de a gândi să schimbi un deznodământ. Este aici o absolvire. Pot fi niște scuze, iertare. Uite, Uranus te face să poți să iei de la început, să vezi cu minte limpede, că ai soluții, că ai forță, că te poți însănătoși, să elimini
ce este toxic și pierderea din viața ta, sau să nu mai privești viața ca pe o pierdere, nu viața, ce s-a întâmplat acolo, ci din contră. Taie răul de la rădăcină. Uite, este ABC, o iei de la început. Niște informații care te ajută, atenție la curentul electric sau atenție la partea de neurologie, foarte atenți. Vești surprinzătoare. Nu cheltui bani inutili astăzi. Siguranța ta. Ești în siguranță să mergi înainte. Chiar dacă te simți vulnerabil, un sac de bani și o valiză. Te poți îndrepta către o altă locuință, o familie, o relație fericită, către o stare de prosperitate. Ești în siguranță doar că ți-e frică. Elimină frica. Ai niște frici care îți umbresc judecata, să știi. Noroc, din nou abundența și prosperitatea, însănătoșirea cuiva. Te iubesc. O garanție sau o certitudine, sau iubește-te și tu pe tine. Copiii se însănătoșesc. Trebuie să te vindeci în urma unor activități, în urma unor întâmplări care au legătură cu copiii tăi. O excursie, o călătorie, o perioadă, tu singur cu gândurile tale, îți aduce liniște, meditația, liniștea, contemplarea. Prieten loial și bun te ajută să repari ceva. Te simți mai bine, să depășești trecutul, să te liniștești, să te calmezi, să te simți mai bine. Uite, comunici cu cineva, poți ieși în oraș cu cineva și avem inițialele W, E, G, I, T, F și S. Se potrivește la fix. Ești omul potrivit la locul potrivit. Uite, asta trebuie să înțelegi. Ești oare omul potrivit la locul potrivit? Schimbi locul, îți schimbi norocul. Te așezi, se așează niște lucruri, se liniștesc. Emoții. Atenție la inundații, sau poate te stresezi pentru că este secetă sau sunt inundații sau ceva se întâmplă aici, pentru că lucrurile s-au desfășurat așa precum o cascadă de evenimente și ai fost scos din zona de confort, dar se pot schimba. Da, o confirmare, ceva bun pentru tine aici. Durează puțin până ce oul se va sparge și iese puiul. Mergi undeva, faci o călătorie undeva. Mai puțin, mai puțin, mai puțin, sau ți se spune din ce în ce mai puțin. Mai e puțin. Atenție la cap, atenție la cap. Ori este astăzi pusă amprenta direct pe gândurile tale și cum gândești, ori atenție la cap, să nu vă loviți. Eu mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți un weekend minunat, să ne reauzim cu bine la previziunile pentru săptămâna ce urmează. Pa, pa! Să vedem ce ne spune energia pentru voi cei care v-ați ales grupul cu numărul 2. Tu ești soarele meu, am auzit. Aveam noi o formație care cânta această piesă. Tu ești soarele meu, tu ești soarele meu. Și nu vreau să te pierd. Turnul. Ceva ce s-a întâmplat ieri. 4 de cupe. Și temperanța. Și pe data de 14. Săptămâna trecută au fost aici niște evenimente care te-au destabilizat puțin, sau săptămâna trecută pur și simplu nu te-a avantajat și toate aceste tranzite care au avut o încărcătură energetică de mare impact asupra noastră te-au adus în acest punct în care în weekend trebuie să-ți recapeți forțele, acest punct de liniște pe care să îl cauți sau să îți iei o mică pauză. Ai nevoie de o mică pauză. Practic, energia îți spune în felul următor că această luptă împotriva absurdului nu duce nicăieri și că modalitatea prin care tu poți să-ți schimbi viața sau să ieși din ceea ce te frământă acum este această pauză.
Siguranța ta a fost zguduită de ceva neplăceri, poate ai avut parte de un eveniment neplăcut sau te pot surprinde niște lucruri, pot să se răstoarne niște situații, să se anuleze niște planuri sau să ai așa niște mici interferențe, să afli niște vești care te încurcă în vreun fel anume, iar temperanța îți spune calm. Este mai bine așa? Sau ai răbdare să vezi, să înțelegi de ce s-au întâmplat lucrurile așa, pentru că nu este capăt de țară. În zona relațiilor, aici s-ar putea să fie cineva care nu vrea să te piardă, nu acceptă nu. Pentru unii dintre voi este cineva care nu acceptă nu aici și ar face orice ca situația să rămână neschimbată. Pentru alții dintre voi ați împins bolovanul la deal foarte mult timp și a venit vremea să ieșiți din joc. Pentru că puteți spune stop joc. Cum? Prin a nu o mai lua pe scurtătură. Acceptați sentimentele, trăirile, cum a spus Shakespeare, întreaga lume este o scenă, bărbații, femeile joacă un rol, oamenii practic au un rol, înțelegeți că oamenii respectivi în viața voastră au avut acest rol de a vă trezi cumva la realitate și găsiți-vă starea de echilibru sau din liniște, vindecați-vă, permiteți-vă să simțiți și să vă repuneți pe picioare pentru că puteți avea o viață mai bună. Ia uite, nebunul, 5 de bâte, moartea și soarele. Dacă te gândești la cineva ca la soarele tău, s-ar putea pentru unii dintre voi așa să fie, iar pentru alții dintre voi să fiți orbiți. Adică acest weekend îți aduce un prilej să vezi cu mai multă claritate dacă cineva chiar merită efortul, dragostea ta, să investești sentimente, timp sau bani în relația cu acea persoană, în ceea ce te frămânți tu acum. Din punct de vedere medical, există transformare, există o însănătoșire, nu forța lucrurile. Sau a venit vremea să nu mai gândești așa conservator, să încerci să te documentezi, să cauți și alte răspunsuri, să mergi și la alți specialiști, pentru că de îndată ce poate ai auzit sau ai spus, te-ai hotărât tu că te simți rău, ai intrat într-o buclă. Ai intrat în acea muncă sisifică și nu te mai scoate nimeni din gândul că tu ești bolnav. Corpul tău se poate regenera, corpul nostru este fantastic de inteligent dacă noi îi permitem regenerarea celulară. Gândurile noastre opresc regenerarea celulară și tu poți schimba aceste lucruri prin a te calma, prin a te documenta, prin a te liniști, prin a-ți iubi corpul. La nivel de plan financiar, ai avut poate o săptămână delicată sau ai ceva ce nu funcționează bine. Au fost niște jocuri aici de putere, concurență, poate niște mici trădări, poate ceea ce te-a șocat pe tine are legătură cu vreun furt sau cu ceva la locul de muncă care nu ți-a convenit, ți-au fost omise niște drepturi, nu sunt respectate niște drepturi. În această perioadă îți pot veni niște idei fabuloase despre cum să faci, să argumentezi situația ta elevat, diplomat, foarte clar și foarte concis pentru a-ți câștiga drepturile, pentru a primi ceea ce ți se cuvine. În zona relațiilor există remediere. Aceste vești, aceste șocuri, această stare de tensiune se poate încheia. Atât că trebuie o inițiativă aici. Trebuie ieșit puțin din această stare de supraviețuire, de război, de alertă maximă, de tensiune. Cu cât te liniștești mai tare, cu atât vei obține un rezultat mai bun în tot ceea ce te frământă pe tine la nivel emoțional, la nivel sufletesc. Cineva aici se transformă. S-ar putea ca cine nu te-a vrut înainte sau cândva tu să fi vrut ceva și persoana respectivă să fi fost indisponibilă, acum să se răzgândească respectiva persoană și fie tu să-ți mai dorești o relație sau să-ți dorești să continuați drumul, povestea voastră, fie tu să fii atât de bine încât să nu mai conteze și să spui nu mulțumesc, mă îndrept către altceva mai bun, mă îndrept către viața mea, către starea mea de bine pentru că știu că merit mai mult de atât. Pentru alții dintre voi este o îmbrățișare, este o revenire, este o acceptare, este acel moment în care lăsăm deoparte securea războiului, intrați așa într-o rezonanță reciprocă, să spunem, de unde
puteți spune, hai să vedem cum rezolvăm lucrurile. Pentru alții dintre voi sunt tensiuni și poate discuții de la bani, dar și acestea se pot remedia. Nu putem în permanență să ne certăm de la aceleași lucruri sau să facem repetitiv ceva pentru că ne autodistrugem. Iar aici Pluton este transformarea. El evită, ne învață cum să ieșim din acest program al autodistrugerii. Temperanța este cartea lui Jupiter, iar aici este soarele și Jupiter fiind în aspect tensionat cu Saturn acolo, te învață cum să nu dai cu ciocanul în zid pentru că vei suferi, faci febră musculară, te doare, ci pur și simplu cumva să stai să te gândești, oricât de tare îți displace durerea, starea, tensiunea, relația sau momentul în care te afli, să-l accepti. Să treci prin acele etape ale acceptării, ale părerii de rău, ale pierderii, pentru că, uite, vei triumfa. Vei fi soarele cuiva, vei ajunge să ai o relație. Există aici un deznodământ fericit pentru tine, dar acesta este un potențial pe care tu îl poți activa în viața ta sau nu. Îți poți găsi un loc de muncă dacă ai fost în ultima perioadă refuzat sau ai crezut că nu se poate pentru tine, se poate. Se poate. Pentru alții dintre voi este o despărțire în termeni amiabile aici. Aveți ceva de încheiat. Uite, dorința, un început. Cum era un tramvai numit dorință sau ceva de genul acela. Îți dorești să recuperezi ceva din ce ai pierdut sau te-ai săturat să pierzi și să știi că poți câștiga. Soarele este învingător. Jupiter câștigă. Și uite, iubitul sau iubita, după caz, ai pierdut o iubire. Ok, durerea este acolo pentru tine, nu o nega, treci prin etapele astea, dar apoi, la un moment dat, se termină. Se termină. Asta te învață și Saturn acum, ne ajută, că nu putem să stăm în același loc o viață, altfel o să o luăm de la început, la nesfârșit. Confirmarea că aici cineva regretă că te-a pierdut. Este cineva care s-ar putea să lupte așa foarte eretic pentru tine, să vină așa deodată, să-ți dea lumea peste cap. Uite, cineva care a fost trist, s-a întristat. Cineva pentru care tu ai fost trist. Sau tristețea asta, ce ți-a dat ție lumea peste cap, a avut un sens, dar are nevoie și de o finalitate, de o încheiere povestea aceasta. Un regret, ca și la celălalt grup. Cineva te regretă sau tu, dacă regreți foarte tare ceva, uite, ca și la celălalt grup. Spre exemplu, regretul tău înseamnă în acest moment că nu ești în echilibru. De îndată ce te vei echilibra, de îndată ce cumva ai această capacitate să spui ce e val, cavalul trece și frunzele în copac se usucă, acea înțelepciune din bătrâni, de îndată ce găsești această vibrație a acceptării, apare șansa unor lucruri corecte, apare șansa unui câștig, apare șansa să câștigi niște bani sau să câștigi tu la nivel de relație de iubire, să întâlnești pe altcineva și toate aceste lucruri apar neașteptat, nu calculat, nu premeditat. Nu premeditat. Deci tot ce poate apărea pentru tine în acest weekend este așa, sub acest element al surprizei. Fascinant. Talismanele. Mai văd pe aici lucruri, comemorarea oamenilor care au trecut în neființă, mă rog, niște lucruri mai triste, dar care și ele pot fi depășite cu ajutorul timpului. Atenție la zboruri sau la excursii, la deplasări, pe unde vă cazați, cu ceea ce se întâmplă pe acolo. Poate ați plătit ceva și vă dați seama că nu se potrivește cererea cu oferta sau că v-ați plătit pentru niște servicii care nu se regăsesc în ofertă la fața locului. Uite, cineva te surprinde, te face atent, te împunge, știți cum este poke pe mediile astea de socializare, te trezești așa de nicăieri cu cineva pe
pe capul tău, da, dă buzna, așa. Atenție la oaspeți nedoriți, să spunem. Aici spune așa, nu poți obține același rezultat cu același timp de comportament. Un deznodământ diferit cu aceeași stare. Schimbă-ți starea, ordonează-ți mintea. Cam filmele cu samurai, când făceau 100 de sărituri să atingă echilibrul sau să aterizeze ca o pană, ca un fulg. Vă interesează ceva în legătură cu copiii voștri sau acolo vă este atenția și aici este ceva frumos. Ori primiți niște vești bune de la copiii voștri, se întâmplă niște lucruri bune, vreți voi să stați în preajma lor sau amintirea lor sau nu știu, ceva este bun cu ai voștri copii, ori în legătură cu ei trebuie să vă liniștiți cumva sau niște amintiri din copilărie. Amintiri din copilărie. Mâna destinului. Uite, și cum poți câștiga amintindu-ți despre copilăria ta, schimbând ceva în copilul din tine, înțelegând că totul se transformă. Sau poate fi cineva din copilăria voastră, din trecutul vostru, vreo cunoștință veche care vă surprinde astăzi. Poate fi și amoros, poate fi pur și simplu așa amical. Sau ceva ce durează de foarte mult timp. Spre sfârșitul anului, uite, se rezolvă ceva sau ce începeți acum capătă sens spre sfârșitul anului, pentru că l-avem pe Marte aici. Și sigur că Marte este în aspecte acolo și el prezent cu Jupiter. Poți face ceva bun pentru sufletul tău astăzi. Aici te poți hotărî să-ți schimbi viața, dar pe pași, în pași, în etape. Dorințele ți se îndeplinesc, vești bune te așteaptă. Tu doar pregătește-te și aliniază-te la lucruri bune. Învață să simți bucuria prin lucrurile mici pe care le ai sau lucrurile mici ce ne înconjoară. Ești superb, ești atrăgător, ești delicios, ești fantastic. Uite, dorința. Cineva râvnește. Te râvnește precum râvnește pisica o conservă de mâncare umedă. Poate nu mi-e și comparația asta neapărat, dar ceva de genul acesta. Ceva de genul acesta. Gândește-te la cel mai bun tort și cam așa se gândește cineva la tine. Da, cineva pofticios. Uite din nou, îți faci planuri sau pentru ca planul tău să iasă, când vine vorba despre o dorință anume, fă-l în etape, fii optimist, fii rezilient, fă câte puțin pentru chestia asta, ceva în fiecare zi și vei vedea că urmând pașii din rețeta aflată în cartea de bucate, vei reuși la titlu de Master Chef. Vei putea face ceva. Poate sunteți șefi. O iubire, mesaje, vești, o confirmare, comunicare, cunoști pe cineva. Este așa un fel de... Cum să vă explic aici? Romantism. Uite, cineva te observă. Atenție, pentru unii dintre voi este cineva care chiar vă vede ca pe o recompensă și ca pe un premiu. Și atunci să ne gândim bine care este motivația din spate. Este una de suflet sau... Pe de altă parte este înțelepciunea. Atinge un prag al înțelepciunei sau cineva anume atinge în sfârșit un prag al înțelepciunii când vine vorba despre tine. Se încheie o poveste. Ești mai aproape de ceea ce îți dorești sau ești chiar aproape. Avem dublată inițiala F, N, Z, Y, D, G și N încă o dată. Intri în rezonanță cu ceva anume. Văd ceva legat de Japonia aici, pentru că tot am menționat Shaolini. Mesajul este destul de specific așa. Voi veți ști dacă rezonați și cum rezonați cu el. Da sau nu, da sau nu. Este totul, cum să vă spun, este totul chestiune de zile. De zile. Minte încetoșată, atenție la aceste lucruri, dar atenție și la stomac, să știți. La partea de digestie, la indigestie, la reflux,
Atenție la aceste lucruri. Când spun atenție, spun că asta văd și voi știți ce aveți de făcut pentru sănătatea voastră. Aici este acel aspect prezent despre care v-am tot vorbit zilele trecute, iodul. Și l avea ca apex, ca punct culminal pe Mercur, acolo în perioada de retrogradare. Cumva, prin toată ceața și furtuna, să încerci să îți amintești constant de razele soarelui, pentru că doar așa vei reuși. Trebuie să-ți găsești un obiectiv și să-ți creezi un mecanism care să te ajute ca să ți-l atingi. Și cam atât, dragii mei, eu vă doresc să aveți un sfârșit de săptămână minunat, liniștit, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!